Stai puțin. Cine este acest comedian care a ajuns președintele Ucrainei care încearcă să atragă toată Europa în război? Cred că una dintre erorile principale în invazia lui Putin a fost faptul că a subestimat potențialul celui pe care îl eticheta ca fiind un actor de mâna a doua de comedie. Total de acord. Și asta face parte din propaganda pe care n-am văzut doar în Rusia. Și prezentau pe fundal un atac și o rezistență martirică a forțelor ucrainiene, antiaeriene, de luptă antiaeriană, cu avioane invadatoare rusești. Tirurile de armă s-au asuprit până la urmă, s-au îndreptat asupra acestui avion invadator. Salut! Bine ați venit la primul nostru podcast. Sunt alături de Horia și Horia, aș vrea să discutăm puțin despre tot ce se întâmplă foarte aproape de noi, acest conflict al Rusiei cu Ucraina, și aș vrea să discutăm dintr-un punct de vedere media și mai exact al propagandei pe care o vedem făcută primul rând de ruși. Și apoi să vedem puțin dacă există cumva un lucru similar și din partea occidentală. Putem să spunem că există o propagandă de partea cealaltă sau nu, este un răspuns corect, totuși ne lovim de măsuri luate de Uniunea Europeană, care interzice posturile de televiziune rusești pe teritoriul Europei. Și atunci de unde putem să ne informăm corect, de unde putem să vedem ambele părți ale poveștii, de unde putem să vedem ce se întâmplă cu adevărat. Te salut, Silvi, și salut totodată și pe toți urmăritorii tăi. Mă bucur că sunt astăzi aici alături de tine și, într-adevăr, subiectul ăsta cu războiul care are loc atât de aproape de granițele noastre în Ucraina e un subiect care ne-a acaparat și ne ocupă până la urmă tot timpul. Nu mai există alte subiecte în momentul de față decât ce se întâmplă astăzi. Nu mai avem COVID, nu mai avem absolut nimic pe momentul ăsta care se întâmplă. Subiectele care până acum ne ocupau toată agenda publică, acum ne concentrăm exclusiv pe subiectul ăsta. Și nu e greșit să ne concentrăm pe subiectul ăsta, pentru că este un subiect extrem de sensibil, de important. Și mai ales pentru noi, pentru români, noi suntem la câteva zeci, sute de kilometri până la urmă de ce se întâmplă acolo. Geografic vorbind, da, suntem puțin nefericiți de conflict raportat la... Da, odată în plus, România are această poziție avantajoasă sau dezavantajoasă, depinde cum vrei să o privești, de mare jucător strategic în zonă. N-aș vrea să o privim nici din perspectiva mea, nici din perspectiva ta. Aș vrea să o privim din perspectiva românilor și nu doar a românilor, din perspectiva românilor, din perspectiva oamenilor care trăiesc în țările baltice, practic oricine care este aproape de acest conflict. Cum ar trebui să-l vadă, cum ar trebui să-l înțelegem? Cred că prima oară ar trebui să pornim, sigur, noi suntem importanți, că aici trăim. Balticii sunt importanți și ei, dar dincolo de asta, cred că în primul rând, cel mai important e cum văd ucrainienii și cum văd rușii tot conflictul ăsta. Adică, până la urmă, între aceste două țări și între populațiile dintre aceste două țări se naște cea mai puternică posibilitate de manipulare, de influențare, de prezentarea unor informații verificate, oneste, cinstite, legit din punctul ăsta de vedere, și sunt până la urmă cei mai expuși unui risc de fake news. Noi, în cascadă, bineînțeles, noi în momentul de față trăim într-o zonă occidentală, pro-europeană, pro-NATO, crezi că mai există pro-americană. risc de fake news în Ucraina în momentul de față? Adică cred că nici măcar nu mai... De unde ar putea să vină acest fake news? Gândește că ești un ucrainean care trăiește în casă fără acces la internet, la televizor, fără curent electric, poate. Eu cred că am rămâne surprins să vedem cât de active sunt totuși comunicațiile, inclusiv în momentul de față în Ucraina. Da, e un adevăr care este total prezent lângă tine. Dacă am plecat de la premisa că nu mai este atât de ușor accesibilă informație, fie că este ea corectă, fie că e vorba de un fake news, 80% din aparițiile președintelui Zelensky, care, by the way, este cel mai tare lider, PR, stunt, experiment, Superman. Deci Zelensky este într-adevăr în momentul de față un om care a reușit să-și
obțină statutul de superstar politic, de ultrapatriot pentru poporul lui ucrainian, un om care a reușit să capteze tot ce înseamnă comunicarea publică pe subiectul ăsta, l-a transformat pe Putin într-un om inexistent și aici a lovit foarte tare în vanitatea lui Putin din punctul ăsta de vedere. Putin care este genul de lider politic care își dorește să acapareze tot spațiul ăsta mediatic, el să fie cel mai important om în jurul lui, să graviteze toate analizele politice pe care le fac toți ceilalți oameni. Bun, total de acord cu tine. E clar, din punctul ăsta de vedere al războiului mediat, PR, din punct de vedere al PR-ului, Zelenski este într-adevăr un supererou. Bine, mi-ar plăcea e să și cred că nu e portretizat vorba doar și de PR. Mi-ar plăcea să cred că vorbim de un război. Că esența până la urmă a lui Zelenski este o autenticitate. Nu mi-aș dori să cred că este doar un PR stunt. Da, de acord, dar nimeni nu zice că e doar un PR stunt. Vorbim despre faptul un om care face lucruri incredibile, reușește să le transpună și în acest câștig pe parte de public relations, practic. Imaginea pe care și construiește prin acțiunile lui incredibile, prinde, și nu prinde doar la ucrainieni, prinde peste tot în Europa, prinde peste tot în Occident, devine un simbol al luptei împotriva amenințării sovietice și, cum se vede cam peste tot, inspiră oamenii să fie de partea Ucrainei, să nu accepte această teroare impusă de Rusia și, la sfârșitul zilei, chiar dacă este sau nu este doar un PR stunt, funcționează. Așa e. Acum, mie personal, și cred că rezonez și cu tine și cu toți cei care ne urmăresc acum, mie mi se pare și mi-e foarte greu ca cineva să mă convingă de o situație contrară, că adevărul și situația, corectitudinea relatării situației este acea viziune pe care o avem noi în momentul de față. Și anume, niște lucruri foarte simple. Că Ucraina, un vecin pașnic, cu niște mici, nici nu le cataloghez ca mici, medii sau mari, probleme etnice reale în estul Ucrainei, în cele două republici separatiste, care ar fi trebuit să găsească singură, în primul rând, o soluție pentru ce se întâmplă în interiorul țării ei, cu două zone discutabil din punct de vedere etnic, a fost agresată ilegal, brutal, de o forță asupritoare, de Rusia. Asta este și Zelenski reușește să sintetizeze tot acest conflict la niște fraze simple, la niște fraze cheie, la niște fraze emoționale și reușește să capteze, pe de o parte, atenția întregului Occident, reușește să câștige simpatia atât pentru el, dar mai ales pentru poporul ucrainian și mai mult decât atâta, cel mai mare succes al lui este faptul că a reușit să mobilizeze cu adevărat o populație ucrainiană care a fost, atât de descatalogată, mai ales în perioada anterioară conflictului, încât inclusiv în zona occidentală se crea acea teorie. Da, mă, ucrainienii sunt o națiune, nu mai redesenăm hărțile acum în 2022, dar nu sunt chiar un popor, sunt așa o țară care s-a născut și ea, undeva prin 1991. Zelenski a reușit să creeze un popor în momentul de față. Dacă ei n-au existat ca și popor sau exista un semn de întrebare, bă, ucrainienii sunt un popor vechi de sute mii de ani, veacuri, bă, acum poporul ucrainian s-a născut cu certitudine. Avem conflictul din 2014 din Crimea, în care, într-adevăr, a fost la fel un conflict armat, nu intrăm în detalii, în care, într-adevăr, n-a fost o rezistență uriașă, în care Ucraina a renunțat destul de ușor la zona respectivă și tocmai de aia suntem cu atât de mult mai impresionați de această rezistență pe care o are și, bine, un lider care susține toată mișcarea asta de rezistență. Într-adevăr, dar revenind la cum ne afectează la noi, vorbeam de propagandă. Simți că ne îndepărtăm de subiect, că nu-l atingem, indiferent cât de mult am încercat să ne apropiem de el. Nu zice frumos, m-am întors la el. A treia oară, te-am mai întrebat de 3 ori. Da, e ok, dar nu e o discuție rea, e bine. E bine, bea acolo. Urmăritorii tăi o să ne zică dacă e o discuție rea sau bună. Nu, că te duci din nou, te duci pe exact ce vreau să evităm, gen războiul.
conflictul. Nu cum să eviți acest subiect în momentul de față, dar da, hai să revenim. Bun, revenim. Bun, avem esențial, principal. Avem un lider foarte puternic la Kiev, Zelensky, care este un model pentru toată lumea asta, practic, cred că și pentru ruși, cred că și pentru Putin. Cred că Putin în momentul de față îl apreciază pe Zelensky, fără doar și vezi, poate. iar dai apă la mână. Acum la una dintre erorile lui Putin. Cred că una dintre erorile principale din invazia lui Putin a fost faptul că a subestimat potențialul celui pe care îl eticheta ca fiind un actor de mâna a doua de comedie. Total de acord. Total de acord. Și asta face parte din propagandă pe care n-am văzut-o doar în Rusia. Nu doar în Rusia, în care, da, asta este imaginea portretizată a președintelui ucrainean, este o imagine care este promovată în anumite cercuri, în anumite clase despre acest conflict în toată Europa. În România avem cine este acest comedian care a ajuns președintele Ucrainei, care încearcă să atragă toată Europa în război. Este un punct de vedere real, prezentat de anumiți oameni, și cu asta, efectiv, trebuie să ne luptăm. Că cineva gândește așa. Și nu doar la noi. Nu doar la noi. Silviu, dar nu neapărat greșit. Adică background-ul lui și CV-ul lui, da, asta e. Este un fost actor și care a jucat un rol de președinte. De acord. Și dacă ești... una e una, alta e alta. Faptul că a fost un actor de comedie... E un fost actor care joacă rolul unui președinte sau este un președinte care a jucat niște roluri în trecut? Cum punem problema? Bună întrebare, foarte bună întrebare, dar cred că nici nu mai contează dacă e așa sau e invers. Important este că în momentul de față este un om care a reușit să trezească niște sentimente care erau latente și care erau ignorate. Știi părerea mea. Știi foarte bine părerea mea, raportată la majoritatea lucrurilor care se întâmplă pe acest pământ, în epoca pe care o trăim, totul se face. Orice se vinde în momentul de față. Vrei să realizezi un lucru, trebuie să vinzi o imagine pe măsura acelui lucru. Zelensky o vinde. Indiferent fost actor de comedie sau nu. Mai puțin important. Pare că o face pentru cel mai nobil preț pe care a făcut-o vreodată cineva care a vândut o imagine. Clar, tocmai de aia este atât de iubit și de apreciat de toată lumea. Și atunci ajungem ne întoarcem indiferent, dacă vrem sau nu, la ideea de propagandă. Vedem o propagandă clară a rușilor în interiorul Rusiei. O mai vedem? Bun, foarte corect. Nu prea o mai vedem, nu prea mai avem acces să o vedem. Și asta nu înseamnă o propagandă inversă pentru noi? Nu, dar... Adică propaganda înseamnă, sau nu stăm acum noi să dăm definiția propagandei, că nu o stăpânim nici eu, nici tu. Clar. Dar pentru mine propaganda înseamnă și unul la mână să-mi servești doar niște știri care să creeze, să contureze un context al unui subiect, da? Un punct de vedere cu privire la un subiect, dar și scoaterea totală din spațiu public, din spațiu mediatic, a punctului de vedere alternativ. Ceea ce se întâmplă în momentul de față, mai degrabă, cu siguranță e și un subiect de propagandă și îl atingem, îți promit, a 5-a oară când încercăm, o să-l atingem. Dar problema cea mai mare este faptul că, mai degrabă, lipsa versiunii alternative, atât pentru europeni sau pentru vestici în general, cât și pentru ruși. Da, avem e una dintre cele versiunea alternativă. Noi în Europa nu avem, noi cât de cât mai avem acces. Cred că noi Europa cât de cât o mai avem, dar nu la un nivel pe care îl presupune până la urmă evoluția. Fake news. Cum te protejezi de fake news? De fake news nu vei reuși niciodată să te protejezi, decât dacă vei avea niște consumatori de media care sunt suficient de, și nici măcar ei, și dacă pretindem că suntem noi aceia, nici măcar atunci nu vei putea să te ferești de fake news. Vreau să spun că ești un om care se documentează din mai multe surse, care nu înghite primul breaking news pe care îl citește, primul clickbait pe care îl vede pe un site. Ești un om care te uiți pe site-uri. No. Să fim serioși, și până acum aveam acces la informații care le vedeam că sunt niște clickbait-uri din multe puncte de vedere. Intrând pe subiectul respectiv, îți începea ori teorie ale conspirației pe care erai capabil să le discerni. Stai puțin. E suficient. Poți să te ferești de fake news foarte simplu căutând știri de surse de știri care efectiv să fie bazate pe ceva. Să cauți că acea știre care ți este difuzată și pe care tu o accepti are un fundament clar, este documentată, are surse clare. Nu pot să mă abțin acum, mi-ai dat apă la mare cu ceva și trebuie neapărat să abordăm chestiunea asta.
Nu știu dacă ai urmărit Antena 3 în perioada asta. Eu am urmărit-o foarte mult. Și acum vreo 3 zile, 4 zile, era o emisiune, evident în emisiunea lor de prime time la domnul Gâdea, împreună cu analistul politic Radu Tudor și cu, din păcate, purtătorul de cuvânt al MAPN, care este totodată un, nu mă pricep la grade, general în aviație. Și prezentau pe fundal un atac și o rezistență martirică a forțelor ucrainiene antiaeriene, de luptă antiaeriană, cu avioane invadatoare rusești. Tirurile de armă s-au asuprit, până la urmă, s-au îndreptat asupra acestui avion invadator. Avionul în apărarea lui, rusul la ordinar, în apărarea lui trăgea cu luminițe ca să distragă atenția tirului. La sfârșit, pilotul rus, nu vă faceți griji de asta respectată, pilotul rus a catapultat. Și stați liniștiți că totul era preluat dintr-un joc video. Da, și noi vorbim despre fake news sau cum să ne protejăm. Apropo, bine că am interzis Sputnik și ce mai Russia Today. Nu mai știu exact ce televiziune, nu din România, chiar din Ucraina mi se pare, când îi făceau știrile, erau segmente montate din diverse locații, difuzând starea de după atacurile din ultima zi și ultima imagine era cu niște Space Troopers din Star Trek? Nu Star Trek, Star Wars, care stăteau pe marginea drumului lângă un tank. Adică da, mai sunt erori. Nu mai sunt eroi, hai să fim serioși, adică nouă în momentul de față, sigur, suntem empatici 100% cu poporul ucrainian, îi vedem, intră la noi în țară, pe la Siret, pe la Isacce, e o dramă, într-adevăr, să vezi mame vulnerabile, tinere, cu 2 copii, 3 copii de mână și ce mai departe. Nu e nimic sub semnul întrebării că e ceva oribil ce se întâmplă în Ucraina în momentul de față. Dar înghițim ceea ce ne dă statul ucrainian, cât mai e el de funcțional în momentul de față. Doar statul ucrainean? Este doar de la statul ucrainean? Orice comunicat de presă, al MAPN-ului lor, al MAI-ului lor, al președinției, al Ministerului Energiei și așa mai, transporturilor, infrastructură, sănătate, înghițim toate comunicatele de presă pe nerăsuflate. Tot ce înseamnă presa occidentală. Dacă a dat Ministerul de Interne sau al Apărării Nației, uite, unul dintre cele mai importante lucruri, dacă de analizat pentru cei care ne urmăresc acum și pentru noi doi, statisticile referitoare la victimele morții, deși sună urât și nu trebuie să celebrăm morții, morții ruși ca urmare a acestui conflict. Ucraina vine și comunică în fiecare zi prin MAPN-ul lor. Am mai omorât 1000, încă 1000, încă 1000. Pe ritmul ăsta o să fie mai mult decât populația Ucrainei pe care extermină ucrainienii zi de zi. Nu m-aș bucura să-i imobilizeze, să-i scoată din bătălie pe câte 1000 de ruși invadatori în fiecare zi, foarte bine. Dar rusul pe de altă parte vine și spune, dom'le, noi avem 500 de victime până în momentul de față. Hai să luăm altfel atunci, hai să împărțim toată chestia asta altfel și să spunem în felul următor. Avem două părți pe care vrem să le discutăm, da? Avem de o parte care sunt informațiile pe care le primesc europenii, care sunt informațiile pe care le primesc rușii raportate la acest conflict. Bine, și hai să mergem în partea europeană mai întâi. Sau aveți să discutăm mai de cum... Europeană, 100%. Europeană, 100%. Pentru că este singurul punct unde cu adevărat putem avea un punct de vedere mai avizat. Normal, la ruși e mult mai complicat să putem să avem un punct de vedere avizat. De acord, și bun, vedem. Și luăm discuția din ziua de astăzi. În ziua de astăzi toată Europa, toată America, toată lumea asta mare, mai puțin Rusia și încă câteva state, suntem mari fani Ucraina, mari fani Zelenski, mari fani acestui fost comediant. Ucrainienii luptă cu o îndrăjire de nemai văzut, rușii de-abia se apropie de orașele lor. Oamenii sunt în stare să moară pentru patria lor. Astea sunt mesajele pe care le primim. Deci totul este făcut, zici că este rupt efectiv dintr-un film. Zici că este rupt dintr-un film și chiar așa pare. Da. Nu te supraveghe, așa pare. Bun, dar asta, aici stăm. Aici stăm. Avem vreun canal, vreo sursă? Avem. De partea cealaltă care să ne arate altfel? Avem? Asta nu avem. Și atunci ce avem? Hai să ne uităm la
cum ne luăm noi, vesticii, occidentalii, noi românii în particular, nici nu ne interesează mai departe cum își ia francezul sau neamțul informatic. Mai dau un lucru înainte să încep ideea. Istoric vorbind, rușii sunt răi. Serios! N-am crescut cu asta? Războiul rece, amenințarea nucleară... Nu sunt de acord, nu sunt ruși, sunt modalitățile de conducere a statului rus nefericite. Modul politic de a conduce statul rus este vizualizat ca fiind negativ de către noi cei mai mari democrați și oameni liberi de pe restul planetei acesteia. Da, hai să revenim la cum ne luăm sursele, că o să-mi uit ideea. În momentul de față, noi ca și consumatori media, evident, le luăm de la televizor, din canalele de știri românești și așa mai departe. Dar, hai să ne uităm la originea lor. Ele vin așa, de la corespondenți internaționali, de la cele mai multe televiziuni internaționale, cu un prestigiu. Ai încredere că un reporter de la CNN nu pretinde că e în Kiev câtă vreme scrie Kiev pe ecran când relatează. Da, de acord. Ai pretenția că relatează niște lucruri adevărate. Apropo, câți corespondenți ai văzut în Kiev? De când au început bombardamentele? Mulți la început, puțini. Nu, de când au început bombardamentele. Câți corespondenți la posturile internaționale mai sunt în Kiev? Nu, deci dacă vorbim doar de când a început conflictul 24 februarie, am văzut inclusiv corespondenții de la... I-am criticat pe cei de la Antena 3 până acum, dar îi și aplaud pe de altă parte. Nu mai sunt în orașul ăla, spune-i tu numele. Nu, te rog. La Liov sau LVOV sau cum s-o numi. Nu mai sunt în Kiev în momentul de față. Au plecat acolo. Dar mai sunt încă corespondenți CNN, mai sunt în momentul de față în... Că pe ăștia am urmărit eu, poate ori mai fi și de la BBC și de la Sky News și de la... Așa mai departe. Mai sunt în Kiev corespondenți. Deci de acolo avem odată surse de informații de la fața locului, relatări cele mai obiective până la urmă. Dintre toate relatările pe care le obținem de la fața locului, de la corespondenți, reporteri internaționali, că fie că e content video, filmări efectiv cu clădiri atacate și care suntem cerți că au fost filmate în 2022 în 4 martie și că nu sunt trucaje video de acum un an, 2, 3, 5, 6 sau din alte conflicte. Avem relatările lor ca urmare a percepției pe care ai dat puțin apă pe tine, am văzut, nu te mai abține. Deci asta trebuie să ai o relație intimă până la urmă, apropiată, nu intimă. De acord, total de acord. Am văzut apă. Fiecare are slăbiciunile. Apă cu lămâie pe gazda mea în seara asta. Foarte atentă la detalii. Da. Deci avem odată această sursă de informații. Pe de altă parte avem sursă de informație, comunicate oficiale ale instituțiilor publice ucrainiene, exclusiv. Okay. Nu citim un comunicat rusesc, citim sau foarte rar. Comunicatele ucrainiene ale MEA-PN-ului lor, MEA-IU-ului lor și așa mai departe. De încredere, deci tu iei toate aceste instituții. Nu, asta nu mai consider neapărat de încredere. Statul ucrainean, o vedem doar ca sursă de informații. Cât de încredere este sau nu este. Doar sursă de informație, nu mai pot pune preț 100%, zic eu certitudine. Dacă a zis MEA-PN-ul ucrainian, înseamnă că așa este. Da. Mai avem niște surse de informații extrem de valoroase în Instagramurile lui Zelensky, că pe acolo am văzut că este cel mai activ, și Twitter-urile lui Zelensky. Mai avem conferințele de presă, de data asta nu doar al lui Zelensky, ci și ale lui Sergei Lavrov sau al lui Putin odată la 2, 3, 4 zile în care spun și ei punctul de vedere. Și mai avem sursele externe care, chiar nu pot să zic că sunt certe, dar mai certe decât ale ucrainienilor cu siguranță. Când iese Ministry of Defense din UK, când iese DO, cum se numește, Department of Defense din US, când iese Stoltenberg, când iese Ursula, și își mai spun niște puncte de vedere, mai ales ca urmare a culegerii de informații de inteligență. Toate aceste ultime surse sunt de încredere sau sunt surse doar de informare care pot fi văzute ca și când ar avea poate și un scop de, n-aș vrea să zic neapărat manipulare, dar să spunem de transmiterea unui mesaj preferențial. Cum le vezi tu? Le ierarhizez doar. Nu pot să zic că le văd 100%, le voi lua de la cea mai puternică la cea mai slabă ca și grad de... Pe primul loc sunt relatările de la fața locului a jurnaliștilor internaționali. Din care sunt de acolo.
Sunt acolo, sunt în miez, clar, aia, da. Cea de-a doua sunt efectiv ce ai auzit că a scos porumbelul pe gură Zelensky, Putin, Lavrov, Stoltenberg sau așa mai Biden. Cred că deja intrăm în niște chestii care deja pot fi discutabile. Sunt cu siguranță propagandistice, adică Putin vine cu un mesaj scris de colaboratorii lui, Biden vine cu mesajul scris de comunicatorii lui și așa mai departe, dar măcar am auzit-o din gura lui. Bă, dacă a zis Putin că ne amenință cu bomba nucleară, nu mai e debatable că ne-a amenințat sau nu. Ne-a amenințat! Când în momentul în care spui că să nu vă luați la trântă cu mine că eu am bomba nucleară, a zis-o și ai auzit-o din gura lui. Nu e un fake news. Mesajul lui Putin e clar. Trebuie să găsim soluții de escaladare, nu să năsprim sancțiuni. Dar important e să le auzi din gura lui, nu să fie pe surse ceva. Revenind la ierarhizarea lor, reporterii, aceste declarații de la factori importanți de decizie, care le auzi expresii efectiv din gura lor, cea de-a treia, instituții internaționale de-astea comunicate de la Department of Justice, Intelligence, whatever, UK, Franța, US, pe de o parte. După aia, la egalitate de credibilitate, Ministerul Apărării ucrainiene cu Ministerul Apărării rusești, MEAI-ul ucrainian cu MEAI-ul rusesc, adică aici mi se pare important să fie acest echilibru. Și cel de-al ultimul, ca și grad de importanță și unde cred că intervine cel mai mult factorul de propagandă. Diana și Șoaca. Nu mai zice așa ceva de Diana, te rog frumos. Doamna noastră care ne-a protejat de Bodnița atâtea luni de zile. Și pe ultimul loc în această ierarhie sunt cei care generează știri alternative. Bun, Horea, îmi pare rău că sunt multe lucruri încă de discutat despre partea asta, dar aș vrea să atingem puțin și subiectul ăsta, cum funcționează tot mesajul media, propaganda, mașinăria de propagandă a rușilor în interiorul Rusiei. Pentru că am discutat puțin cum ne alegem știrile de partea asta a conflictului, în partea occidentală, dar avem o țară uriașă, Rusia, cu niște oameni care, conform tot ceea ce vedem noi în momentul de față, ei nu știu ce se întâmplă de fapt în acest conflict. Și atunci trebuie să ne gândim puțin, totuși, ce se întâmplă acolo, care e mesajul. Nu, mesajul e clar, de fapt. Cum funcționează mesajul? Sunt acei oameni atât de rupți de orice sursă de știri, de orice posibilitate de a-și lua informații care nu vin de la Kremlin să vadă ce se întâmplă în conflictul ăsta, sunt 100% dependenți de sursele avizate de Putin pentru a înțelege conflictul ăsta? Mi-ai pus foarte multe întrebări, dar o să încerc să le ating pe toate în parte. Surse de informații pentru ruși. Cu siguranță, dacă vorbim despre rusul trecuți de 60-65 de ani, acel rus este captiv, într-adevăr, cu siguranță, canalelor mediatice de propagandă ale statului rusesc. Similar românilor, oarecum. Da, în esență se spune că similar românilor, dar nu știu, nu stăpânesc spațiul mediatic din Rusia din punctul ăsta de vedere. Îmi imaginez că au și destul de multe televiziuni, cele mai multe dintre ele, și se vede mai ales în ceea ce s-a întâmplat, inclusiv în ultimele zile, până la urmă în Rusia. Noi tratăm cu foarte multă incisivitate și criticăm. Au fost interzise televiziunile A, B, C și D, radiourile X, Y și Z. Același lucru l-am făcut și noi în Europa. Corect, nici n-am apucat să menționăm Sputnik TV și Russia Today, dacă nu mă înșel, două canale rusești, interzise total pe spațiul european, nu mai difuzează nimica, care până la urmă, la nivel european, erau o sursă alternativă și măcar să compari oarecum. Bine, dincolo de asta, Sebi, faptul că a fost interzisă Russia Today și cu Sputnik sunt două lucruri ok în actualul context. Se deschide o cutie a Pandorei extrem de periculoasă în ceea ce privește în general cenzura media. Libertatea presei și libertatea inclusiv ministrul comunicațiilor din Olanda a avut o intervenție foarte incisivă și a fost criticată, pentru că în momentul de față, cei care încearcă să pună punctul pe ei și să zică, păi oameni buni, deschidem niște cutii ale Pandorei, creăm niște precedente
pe care va fi foarte greu să le ocolim pe viitor. Ce a zis ministrul comunicațiilor din Olanda? Ok, am înțeles că suspendăm Russia Today și Sputnik. Sigur că da, transmit niște mesaje care sunt de natură să denatureze modalitatea, relatarea onestă a modului în care se derulează conflictul în Ucraina, ca urmare a operațiunii speciale pe care o face Rusia, ca urmare a războiului abominabil pe care îl face Rusia. Dar haideți să încercăm să luăm aceste măsuri pe un termen cât mai scurt, să le revedem, să le reanalizăm cât mai rapid posibil și să le încetăm ca și măsuri cât mai curând posibil. Corect. Dacă nu vom face asta, ne vom trezi în fața unui veritabil precedent periculos de cenzurare a presei care nu este favorabilă unui curent sau unui alt curent. Mai mult decât atâta, ca urmare a acestor politici europene de oprire a cenzurii, și nu se limitează doar la Russia Today și la Sputnik. Astăzi, spre exemplu, nu mai știu cum se numește efectiv instituția din România, la nivelul Ministerului Comunicațiilor, a Centrului de Comunicații din România, în colaborare cu ANCOM, au fost blocate 9 site-uri cu IP-uri în Rusia, ok, fair enough, nicio problemă, și dincolo de asta au mai fost suspendate alte 80, temporar, alte 80 de news outlets, whatever, cum s-o numi ele, site-uri, portaluri de știri și așa mai departe, 80, printre care inclusiv site-uri care n-aveau absolut nicio treabă cu propaganda rusească. Se vedea inclusiv un articol pe G4 Media astăzi, pentru că site-ul la care mă refer nu mai avea la momentul respectiv posibilitatea să fie afișat. Actual 24. Un post vinovat doar că e anti-PSD. Dar nu facem politică aici. Era pur și simplu... Iarăși, funcționează că nu trebuie și eu pe el. Dar ideea în sine, faptul că băgăm așa pur și simplu fără să avem niciun control pe asta. Intrăm într-o discuție total diferită, care ar necesita cu totul alt podcast dedicat special unui astfel de subiect. Întrebarea mea este așa. Și de ce deși am pornit de la ideea de a face comparație de cum funcționează presa, media în Europa și cum funcționează în Rusia, este: în Rusia spuneam așa, rușii controlează totul. În Europa doar pentru că avem mai multe țări. Greșim, în Rusia nu controlează totul. Presa e controlată. Hai să fim sinceri. Ce înseamnă presa? 2 secunde. În momentul de față... Accesul la informații în Rusia este groaznic. Nu, în momentul de față începusem discuția referitor la rusul mai în vârstă, de peste 60-65 de ani, care nu are o plecare spre zona de internet, care nu e atât de IT-savvy și nu caută. Pur și simplu consumă ceea ce este servit și este servit de televiziunile cu audiență cea mai mare și audiența cea mai mare o fac televiziunile de știri. Dar dincolo de asta, informațiile cu privire la ce se întâmplă în Ucraina în zilele noastre astăzi, mai ales în rândul generației tinere, a generației mature de 30-40 de ani, ei au posibilitatea încă, sigur, și rușii au blocat BBC și alte câteva canale de știri internaționale importante în Rusia deja, dar au posibilitatea încă să-și culeagă informații și să aibă surse de informare, nu știu dacă mai obiective, dacă are grad de comparație, nu cred că are, să zicem obiective, doar fără grad de comparație, dar au această posibilitate. În ziua de astăzi, în data de astăzi în Rusia, astăzi e Rusia. Este blocat. Nu e adevărat. În momentul de față, dacă intri pe Google la tine în Sankt Petersburg și vrei să intri pe Google în Sankt Petersburg, ai varianta rusească și vrei să intri pe Digi24 sau pe știrile ProTV sau pe nu știu ce, nu e adevărat. Și cum funcționează în Rusia în momentul de față internetul pentru orice platformă mare care nu are dreptate. Cum nu am dreptate? Zic sigur, durează undeva la 20-30 de minute să se încarce. Într-adevăr, ai acces. Acces nu este. Ești un dezinformator. 2 secunde, să ne înțelegem puțin. Îți ia 20 de minute să intri pe Facebook, de exemplu. Să ai 20 de minute să intri pe Facebook și după aia stai încă cel puțin în același timp să cauți niște informații care s-ar putea să te intereseze. La noi e chiar un acces real la informare din afara... Sunt de acord cu tine. Nu cred că este neapărat așa, dar pot să-ți dau dreptate, nu pot să te contrazic că n-am nicio argumente din punctul ăsta de vedere. N-am vorbit cu vreun prieten rus din Sankt Petersburg sau Moscova care să-mi zică cum merge netul.
dincolo de asta, un lucru mult mai important. Ce s-a întâmplat astăzi în Parlamentul Rusiei? Astăzi, în Parlamentul Rusiei, au trecut un amendament, nu o veritabilă lege în sine, prin care au zis: oricine promovează știri, informații, a se vedea portaluri de știri, Facebook, din vorbă în vorbă, pur și simplu, nereale, și aici nereale este un total interpretabil, un termen atât de lax, de vax, de subiectiv, de interpretabil, cum spuneai, nereale cu privire la trupele armate rusești, riscă închisoare până la 15 ani. Cred că în tot subiectul ăsta, dacă este sau nu cenzură, respectiv propagandă în Rusia, simpla trecerea unui astfel de amendament prin Parlamentul Rusiei face sinteza întregii noastre discuții. Câtă vreme tu ca și stat iei o astfel de decizie să-l sancționezi pe un om care poate chiar promovează o știre falsă, pentru care el crezul respectiv, pentru că el, ca urmare a percepției pe care a avut-o referitoare la un eveniment, și-a spus un punct de vedere. Și a zis, eu consider că facem o greșeală. 100%. Sunt înfrânte de plin orice astfel de drepturi sau de libertăți. Bun, îți propun să vedem un filmuleț puțin, că am vorbit puțin de propaganda în rândul persoanelor mai în vârste. Vârstă, dar nu contează. O să obișnuiască urmăritorii tăi cu mici chestiuni particulare ale emisiunii. Какую ситуацию? Она сейчас одна. Про войну, что ли? Положительно. Ну и что война? Поддерживаете это, да? Поддерживаем. Все правильно. Я за Путина. Как вы оцениваете ситуацию, которая сложилась? 3 руками за. Ну, я только что Владимира Владимировича. Ну, очень серьезно. У меня в Харькове сестра живет, и мне очень тяжело об этом тоже смотреть на это. Но я считаю, что наш президент прав. Как вы к ним относитесь? Военным действиям. Фашистов как долбили, так и надо долбить. Украинцев? Как же? Нацистов. Не украинцев народ, а нацистов, которые там пришли. Путин все правильно делает. Почему? А что нам еще остается? Нас в угол загнали. Ядерным оружием уже начали угрожать. Кто угрожать начал? Да, этот самый Зеленский. Знаете, что я телевизор смотрю и его собственные речи слышу. Нормально. Хорошая, нормальная ситуация. С Украиной давно мы должны разобраться было. Естественно, я отношусь положительно. Карт-бланш президенту. Только так. И не иначе. Иначе в следующий раз война будет на нашей территории. Именно здесь. И вы будете, молодые, которые воспитаны на ТикТоке и на всем остальном, бегать по кустам, прятаться как зайцы. Мы это все проходили в 45-м году. Это война для того, чтобы вы жили дальше, счастливо. Иначе, я говорю, война будет на нашей территории. Только так. Читайте историю со времен Переяславской Рады, со времен вот этих националистических бандеровских движений. И посмотрите, а была не война 8 лет. Донбасс бомбили, громили. Это была не война, все молчали. Мы не лжепатриоты, мы патриоты. Надо будет, мы пойдем с оружием в руках защищать наш православный русский мир. Все. Вот сейчас боевые действия идут, люди гибнут. Это что, разве нормально? Так люди что? Мы что ли их уничтожаем? Не мы же уничтожаем. Их уничтожают их бандеровцы, ёптами. Ну как оцениваю? Хорошо, что мы пытаемся очистить эту страну от этой нечисти. Какой? Нациков всех. Ну это что ж, война, сколько можно терпеть? Ну, в смысле того, что уже на нас вообще границы-то подошли. Что теперь с Россией-то будет? Весь практически мир отвернулся. Тут Россия повернется, это уже не первый раз такое. А где сейчас информацию берете? Уверен. Все смотрю, это Соловьева, время покажет. Вот все это. Россия stala сильной и, как говорится... А в чем сила? Ну, в чем сила? В армии. Văzând acest filmuleț, bine, deja e pintat foarte bine, cu populația puțin mai în vârstă, populația din Rusia puțin mai în vârstă, dar nu știu, sunt niște, e puțin terifiant să vezi totuși astfel de idei, astfel de păreri, că războiul acesta este meritat, că... Bine, de fapt ei nu spun asta, mă scuzi. Ei spun că nu e război acolo. Ei spun că e o eliberare, ei spun că îi ajutăm. Sunt fix mesajele lui Putin pe care le vezi în declarațiile lui, cele de care ai menționat toate. Mesajele lui Putin sunt la fel de scurte și la obiect ca și al lui Zelenski de altfel. Da. Ne ducem peste o țară neonazistă condusă de niște narcomani care au făcut un genocid în dublată de aceste declarații alese de la oamenii... Da, el pretinde că e o armată eliberatoare.
într-adevăr, e mesajul pe care el a ales să-l vândă proprii. E puțin dureros că e aproape de noi. E aproape de noi în problemele noastre sociale. Într-adevăr, nu sunt atât de grave problemele noastre sociale în România, precum sunt în acest moment în Rusia sau în Ucraina, dar vezi acest tip de populație care preia niște mesaje vândute așa cum sunt, nefiltrate, nenimica, și ce mi se pare că e cel mai periculos, nu grav neapărat, periculos. Faptul că mesajul lui Putin față de cetățenii ruși și chiar față de cetățenii ucrainieni a avut timp să fie testat sociologic. Bă, dacă o să zicem că ne ducem peste niște neonaziști, dă bine în rândul populației noastre? Da sau nu? Dacă zicem că ne ducem peste niște drogălăi, dă bine sau nu? Dacă zicem că ne ducem să eliberăm rușii noștri din Ucraina, e bine sau nu? Este un mesaj care a avut cel puțin 2-3 luni de testare, de sondare din partea propagandei rusești până să înceapă pe 24 februarie invadarea în Ucraina din partea Rusiei și au putut să-și testeze un astfel de mesaj. În timp ce tot ceea ce înseamnă propaganda, să-i zicem, de dragul discuției, lui Zelenski sau a Europei, este o improvizație. Bă, ce, Doamne iartă-mă, facem să contracarăm propaganda pusă la punct de Putin timp de 2, 3, 4, 6 luni, ani de zile, și poate ar fi. În cazul ăsta, pentru că aș vrea să mai vorbim despre un subiect, după aceea, o să spun 2 întrebări. 1. Foarte bine punctat, un mesaj calculat de probabil în 2014. Poate. Poate mai de mult. Cine știe. Dar cine câștigă cu adevărat acest război mediatic și acest război al propagandei? Îl câștigă cu adevărat Rusia sau îl câștigă Zelenski? Zelenski, și când spun Zelenski, mă refer la toată... Nu pot să-ți dau un răspuns scurt. O să trebuiască să intrăm câteva minute în acest răspuns. Am mai acordat câteva minute, dar vreau să spun părerea ta, văzând ceea ce se întâmplă acum. Părerea mea, fiind un consumator al mediei occidentale, vestice, pro-ucrainiene, pro-europene, pro-NATO, i-am distrus. I-am omorât pe ruși din punct de vedere mediatic. Pare ca și când Zelenski este on top of things. Zelenski, mă scuzi. Da, este on top of things și conduce chestia asta. Da, dar uite-te doar la votul ONU de ieri sau alaltăieri cu privire la rezoluția ONU de condamnare a invaziei Rusiei în Ucraina. În care, din nu știu câte țări sunt în ONU, au fost 120-30 și care au zis, da, ridicăm mâna, condamnăm agresiunea Rusiei față de Ucraina, după care au fost doar 5 state care au zis, bă, noi suntem cu rușii, inclusiv Rusia, și nu suntem de acord cu această rezoluție, și 35 care s-au abținut. Sigur, ca cifre, din nou, i-am omorât, i-am distrus, noi stăpânim mediatic subiectul. În ONU? Fiind acest... În ONU, da. Dacă te uiți la țările... simbolică. Nu e simbolică, până la urmă e una dintre cele mai puternice organizații de pe fața pământului, din punctul ăsta de vedere. Nu e simbolică deloc. Dar nu asta contează, nu polemizăm dacă e simbolică sau nu. Cine s-a abținut? Cine? S-au obținut 1.600.000.000 de chinezi, s-au obținut 1.300.000.000 de indieni, s-au obținut 80-100 de milioane de iranieni, s-au obținut 40 de milioane de irakieni, s-au obținut 30, 50, 60 de milioane de South Africa, de sud-africani, s-au obținut 100 de milioane de pakistanezi, 200 de milioane de pakistanezi. Deci, grosomodo, s-au obținut vreo jumătate de glob. Jumătate de glob în moment, sau au votat împotrivă. Jumătate de glob, în momentul de față, nu are un punct de vedere ferm referitor la l-am pus la punct pe Putin. Din punct de vedere mediatic. Intrăm în niște discuții de... Și da, atunci adugim foarte mult subiectul, într-adevăr, de eventualitatea unei noi ordini mondiale și unde vei să fii la sfârșitul subiectul, ca să răspund, războiul, competiția mediatică s-a câștigat în funcție de unde te afli geografic, ca să poți să dai perfect. răspuns. Și mă duci la a doua întrebare pe care vreau să te pun. Este această propagandă mediatică a Rusiei cumva diferită de ceea ce face Europa? Ok, propaganda Rusiei, singurul lucru care este vândut, care o face să fie urâtă, este faptul că vine un război. Dar eu mă refer din punct de vedere al strategiei și efectiv al mediei. Ce diferă? De ambele părți ale acestei, a Ucrainei, dacă te uiți în est, în vest sau în est, o să vezi practic
același tip de mesaj trimis, diferit mesajul, evident, în funcție de interesele regiunii, dar ce e diferit? Sebi, nu pot să nu fiu subiectiv. Mi se pare evident că în momentul de față mesajul promovat de tot ceea ce înseamnă Europa, Statele Unite, este mesajul corect pentru că relatează niște informații care nu Eu n-am vorbit fost... de corectitudinea mesajului, am vorbit despre cum este transmis. Este permisă un altfel de informație în oricare dintre zone? Da, mi se pare mai permisivă totuși media europeană și vestică în momentul de față. Cu toate astea vedem doar mesajele trimise de la marile instituții europene și de la marile guverne ale statelor europene și așa mai departe. Da, dar nu vedem de altă mesaje contradictorii cu adevărat. Pe de altă parte, când ne uităm la, cât mai putem să ne uităm la, și deja ca și material de contrabandă ne uităm la propaganda rusească, pentru că, repet, și asta e o critică pe care eu personal o fac, că nu avem acces să vedem și celălalt punct de vedere, deși sunt convins că oamenii au puterea de discernământ de a vedea ce e fake news sau ce nu e fake news. Așa, revenind la materialele de contrabandă, așa, de propagandă rusească în moment de față, nu sunt eu un profund cunoscător al materialului de propagandă rusesc, dar cât îl cunosc așa pe diagonală, mi se pare că sunt folosite fix toate tacticile posibile, vechi, de pe vremea bolșevicilor, referitoare la discreditarea adversarului, la minimizarea subiectului, la schimbarea atenției publice de la mesajul principal, la ducerea în derizoriu a celui la care te raportezi, la înghesuirea lui și punerea lui la punct, țiparea, cum ar veni în spațiu mediatic, adică sunt niște tactici clare, propagandistice, vechi de peste 70 de ani, pe care în momentul de față Rusia le ia și le studiezi efectiv ca la manual. În timp ce propaganda, să zicem propagandă vestică sau americană, poate e o propagandă cu un mesaj controlat, dar nu cu același calapod și pași clari de urmărit ca acel. Fiecare are de promovat un mesaj, cu siguranță. Dar, pe de o parte, ai un mesaj vestic care promovează un mesaj pro-cauza pe care o susține, în timp ce ai o Rusie care, dincolo de faptul că transmite un mesaj pro-cauza, îl implementează ca la carte pe manualul sovietic de propagandă bolșevică. Am înțeles. Vreau să facem puțin schimbarea, deși nu mă simt puțin așa că lăsăm subiectul ăsta în aer. Mai revenim la el. Va trebui să mai revenim la el cu siguranță. Apropo, ca ultimul răspuns, eu cred că sunt mai multe elemente comune decât ai dat tu de înțeles. Doamne ferește, eu nu pretind că eu cred sunt o eminență în a sunt lucruri. Avem partea comună de izolare a mesajului din partea cealaltă, a opoziției. Pe care, by the way, vestul a pornit-o. Probabil, iarăși nu intru în discuția de unde, cum sau nu, zic doar de similaritățile acestui tip de media. Avem de controlat ce canale de media permitem, ce nu permitem. Rusia închide tot ce înseamnă european pentru ruși. Europa închide tot ce înseamnă canal Facebook, social media în general, canal news channel și așa mai departe, din partea rușilor. Adică sunt chestii foarte comune. Facem un război de convingere a populațiilor că una dintre tabere este mai bună ca cealaltă. Este similară până la urmă. Putin le spune rușilor: suntem acolo cu un scop clar, cu un obiectiv clar, de a ajuta pe frații noștri din Ucraina, de a scăpa de acești naziști, de a scăpa de influența americanilor, de a le oferi independența, iar Europa vine și le spune: îi ajutăm pe frații noștri ruși. Nu intrăm cu forțe armate, dar le trimitem armament, ajutare umanitară și așa mai departe, să scape de acest invadator care a proclamat război total, absurd asupra lor, ceea ce e corect, acel război este stupid, este doar o ambiție de a lui Putin și de a Rusiei, dar nu contează, și nu zic Rusia populație, zic Rusia ca stat. Și așa, dar avem foarte multe elemente comune. Iar ca să mergem mai departe, pentru că vreau neapărat să atingem și puțin subiectul ăsta, să-l discutăm puțin, eu trebuie să zic că sunt total impresionat de cum au reacționat românii
la acest val foarte mare de imigranți din Ucraina, care fug de război și vin la noi în țară și cum au sărit să-i ajute, și nu doar românii de fapt, toate statele care au fost la graniță cu Ucraina, sunt acum, în momentul de față, dacă statisticile sunt corecte, peste 1 milion de ucrainieni care au plecat din Ucraina, o parte din ei ajung la noi, o parte din ei, majoritatea la polonezi, într-adevăr, dar mobilizarea oamenilor a fost extraordinară. S-au dus acolo să-i ajute, voluntariat la un nivel de care eu nu cred că l-am mai văzut până acum la noi în țară. Resurse transmise, donații și așa mai departe. Este absolut impresionant. Eu nu credeam că suntem capabili de așa ceva, ca să fiu sincer. Cu toate polemicile pe care le mai avem noi din când în când față de vecinii noștri, este impresionant. Bă, a fost o perioadă în care, într-adevăr, din momentul 0, din 24 seara, în momentul în care a început conflictul în Ucraina, senzațional. În primă fază, oamenii efectiv din zona respectivă, din zona Sucevei, Botoșanului, din nordul Moldovei, oamenii din zona Tulcei, de la Isac și de acolo, s-au mobilizat. Nu am cuvinte să spun cât de frumos a fost acest gest față de niște... Pe fundal acum o să vedem niște imagini cu mobilizarea acestor oameni. Dar noi putem să ne continuăm discuția. Oamenii au reacționat într-adevăr într-un mod... Și societatea românească de multe ori e denigrată din interior. Nu mai suntem solitari, nu te interesează ce pățește omul de lângă tine, fiecare cu interesul lui propriu și așa mai departe. Băi, în situații de genul ăsta chiar a fost o reacție atât de frumoasă, atât de umană, încât te impresionează. Ai vorbit mai devreme despre faptul că toți vecinii Ucrainei au reacționat în mod frumos și cu brațele deschise față de vecinilor, față de ucrainieni. Bă, nu e adevărat. Ungaria au dat în pus și a dat în pete. Corect. Adică în momentul unei astfel de crize a refugiaților, când oamenii ăia, mame cu copii predominant sau vârstnici. Apropo, că bărbații între 18 și 60 de ani sunt acolo. N-au voie să plece. Care crezi tu că este poziția Ungariei față de acest conflict? Un minut. Un minut să crezi tu că mi-ajunge vreodată să-ți răspund la Încearcă într-un minut. Cum vezi tu rapid? Rusia este la o lună și 2 săptămâni de alegerile parlamentare, în care Victor Orban joacă la limită. Ungaria este. Ungaria. În care Victor Orban joacă la limită victoria pentru nou mandat de premier, în care este între Ciocan și Nicovală de nu-și mai înțelege studiile sociologice dacă ungurii lui sunt pro sau anti-migrații, refugiați, față de retorica lui anti-sirieni, ce fel se poziționează și față de unguri. Este un vasal al Rusiei, care a venit în țara lui și a prezentat ca mari victorii, că a luat gaz mai ieftin și alte resurse rusești. Deci portretul Orban e complet în momentul, nu mai e discutabil. Nu cred că e complet. Doar ce l-ai zis, vasal al Rusiei. Asta este punctul meu de vedere. Poate greșesc, că mulți vor veni în continuare și îl vor apăra pe Victor Orban, care va spune că este un mândru european conservator, cum sunt și eu, un mândru european conservator, care își promovează drepturile națiunii lui la nivel de european, mândru, nu stând în genunchi, cum de multe ori se pune eticheta statului român, că e incapabil să-și promoveze drepturile. O încă întrebare. Macron, alegeri, doar ce și-a anunțat candidatura pentru următoarele alegeri. Doar ce și-a anunțat de vreo un an de zile. Nu, oficial, acum a depus-o. A strâns semnăturile. Oficial, nu știu ce a făcut până acum, dar a depus-o oficial zilele astea. Da. Toată, până la urmă, Macron a fost un liant între Occident și... A fost sau nu a fost? A fost. Cine a menținut conversații cu Putin când alții nu vorbeau? El a încălzit conflictul, cum ar veni. Poți să vezi... Îmi place perspectiva ta, pentru că vreau să te întreb un lucru. Crezi că l-ajută? Că și-a asumat acest rol? Nu sunt un fan Macron. Mi se pare... Eu te-am întrebat altceva. Da, crezi că l-ajută pe el pe plan național? Trebuie să-mi creezi un context pentru răspuns. Încă un minut. Nu mă mai grăbi și mai spune un minut, că durează mai mult de un minut. Hai doar unul. Nu sunt un fan al lui Macron.
Nu cred că a făcut acele schimbări așteptate din partea lui. Nu cred că a fost acel lider european pe care îl așteptau extrem de mulți oameni. În momentul de față, însă, pe locul 2 și pe locul 3 în Franța, în alegerile prezidențiale, 2 cu 3 se bat, 3 cu 4 se bat la scor foarte strâns, sunt doamna Le Pen, a cărui fan nu pot să fiu vreodată, și un domn Zemmour, care nici al lui nu pot să fiu vreodată un fan. Pe locul 4 este abia următorul candidat rezonabil, care surprinzător are și cel mai mare scor doar pe 1v1, Macron versus ea, o doamnă PCRS, ceva, o femeie foarte echilibrată, dar care e pe locul 4 în sondaj în momentul de față. Pe Macron, dacă îl ajută sau nu, ce a făcut în criza europeană. A capitalizat cu chestia asta sau nu? Pentru mine ca român mi se pare că mi se pare că s-a comportat ca o găină fără cap, care alerga besmetică dintr-o parte în alta, se ducea până la Moscova și venea mândru și fericit că s-a dus și s-a văzut cu Putin. Venea mândru să-i aducă lui Zelenski veștile bune, după care pare că și-a bătut joc Putin de el și că l-a chemat la mișto, pur și simplu la Kremlin, ca să vorbească cu el. În Franța, efectiv, nu-mi dau seama care este percepția francezilor referitoare nici la conflict, nici la problema migranților și nici la problema rușilor, dar cu siguranță este mai confortabilă poziția lui Macron decât al lui Olaf Scholz în Germania. Am înțeles. Da, bine. Dar o să ne întoarcem puțin la subiectul nostru de la care am început și acesta fiind această reacție incredibilă pe care au avut-o românii față de ucrainenii care au venit din zona de război la noi în țară, în care am văzut imaginile de mobilizare și de total suport pe care l-au oferit. Și în cazul propagandei, vreau să ne uităm acum la un tipuleț în care o să vedem și o altă dimensiune, în care avem niște români care ne prezintă altceva că se întâmplă la vamă, care ne prezintă că efortul de fapt pe care îl facem noi este degeaba și că de fapt acei oameni nu au nevoie de niciun fel de suport. Hai să vedem. Ce să zic, mă, mâncați și e alt film aici, nu e ce vedem la televizor. Adică? Lasă că îți explic eu, explicăm că plecăm de aici, că e atâta lume. La Sighe, da? La Sighe. Vino mai încoace, dacă tot m-ai întrebat, vino mai încoace. Am venit cu 3 mașini de alimente, le-am dus la sala polivalentă, unde sala polivalentă e plină de alimente, așa că nu mai aduceți, fraților, că le aduceți degeaba, așa. Și oamenii care trec nu sunt amărăți, sunt bine oamenii. Ăștia care au apucat să treacă sunt milionari, au trecut numai cu... Adică au planurile făcute, nu? Au planurile făcute, da. Și suntem de seară pe aici să ajutăm și noi pe cineva. Am lăsat numărul de telefon la domnii de la Vamul de aici, să ne contacteze, că vrem să luăm și noi 10-15 familii, să aveți și noi grijă de ei. Că de-aia am venit de seară. Am văzut că lăsați două femei, ce s-a întâmplat? Spune-le la oameni aici. Am luat două femei în vârstă să le ducem până la București și a venit un polițist bătrân, gras, supărat că iese la pensie și le-a dat pe femei jos. A dat femeile jos de mașină, că vrei să le ajut, nu? Că vreau să le ajut, frate, da. Așa că nu mai veniți, fraților, că situația nu e ca la televizor. Și ce le-a zis? Că ești periculos? Da, că nu le las că sunt periculos. Filmează-mă și pe el. La Sighe, da? Deci situația nu e ca la televizor, fraților. Situația nu e ca la televizor. Da? Ăștia care au apucat să treacă sunt oameni cu cei care vin pe jos sunt aduși de mașini până la pod, nu vin pe jos. Deocamdată, deci nu e situația cum se arată la televizor, că e dezastru, că e... Deocamdată oamenii sunt bine, ați înțeles? Ne așteptăm în 3-4-5 zile să vină ăia mai săraci, dacă apucă să vină și ei săraci. Păi, în sfârșit, am lăsat și noi numărul de telefon aici, să ne sune dacă ne sună cineva. Înțelegi? Cam asta este. Dacă am uitat ceva, amintește-mă. Ce să zic, nu mi-a plăcut că ți-a dat femeile alea jos de mașină, că ai vrut doar să le ajuți. Am vrut să le ajutăm, frate, am vrut să luăm și noi câteva familii cu copilași și cu astea, dar... Să le dea jos de mașină, să le lase să se chinuie pe aici. Exact. Și au venit cu oameni din toată țara să le dea o mână de ajutor, dar din păcate, din cauza autorităților,
Uite că-l văd și pe domnul polițist care le-a dat jos din mașină. Stai puțin. Acest domn polițist gras. Și-au mari. Oameni din toată țara au venit să dea o mână de ajutor, dar din păcate autoritățile nu le dă voie. Și cam asta e, lasă oamenii pe stres. La vamă nu întreabă dacă... Spuneți, da. La vamă nu întreabă, le spune că este acolo ceva, dar nu le spune că e gratuit. Este cu titlul gratuit tot aici, că am venit să donăm, nu am venit și am venit să ajutăm toată lumea. Deci... Cam asta e situația. Bun, l-am văzut, e Dani Mocanu, care reprezintă aceste lucruri de la graniță și ne spune mai exact ce. Ne spune, bă băieți, stați relaxați, nu avem de ce să-i ajutăm pe acești oameni. Acești oameni care vin, pe care el îi vede, n-am văzut pe nimeni, ca să fiu sincer, dar pe care el îi vede, vin cu mașini super scumpe, care au mai mulți bani decât avem noi, care încercăm să-i ajutăm, și ne stresăm deja. El a încercat să ia 15 oameni, aparent, sau el sau cineva, dar n-avea de unde, că toți erau prea bogați și prea bine ca să aibă nevoie de ajutorul lui și oarecum, care e mesajul care îl transmite? Bă, băieți, nu vă mai oferiți voluntari, că n-aveți de ce. E destul, mâncarea se strică, e destulă, oamenii n-au nevoie de ea. Păi și tu care vezi, Sebi, că ar fi motivul pentru care Dani Mocanu ar face un astfel de... Uite, o să spun acum care este motivul. Chiar caut acum și spun Dani Mocanu. Vreau să văd câți follower are Dani Mocanu. De curiozitate. Dani Mocanu artist, să fie. Artist, da. 262.000 de followeri. Asta este Dani, e Dani Mocanu, nu? El e. Da, da. 262.000 de followeri. Am și o întrebare. Din acești 262.000 de followeri al Dani Mocanu. Pe Facebook? Nu. Pe Facebook. Pe Facebook. 440.000. Avem de acum 440.000 pe Instagram, primim un mesaj. Și pe TikTok cât are? Putem să căutăm informația? Da. Între timp vreau să spun întrebarea, din acești 400, sunt la un maxim de 460.000 acum. Da. Câți crezi că sunt votanți AUR, PSD și după aia orice alt partid? Onest te întreb. E o părere, dacă vezi ce o sunt. Dacă nu vezi ce o sunt, sunt ok. Cred că foarte mulți nu vin la vot dintre ei. Cred că sunt oameni care comentează... 50% nu vin? Cred că cred că fix în proporțiile statului, adică proporțiilor de prezență la stat. 60% nu vin la vot. Da, 60-65% acolo, nu vin la vot. După aia, dintre ei, predominant, așa ca și tipuri de partide politice, da, cred că... Din 460.000, da. 60% nu vin, mai avem 40%, care înseamnă 46 bani, înseamnă undeva la 260.000 de oameni. Da. Care nu vin. Da. Da, deci ne rămân vreo 140-160... Avem 1,4 milioane pe TikTok. 1,4 milioane pe TikTok. Și 3 pe YouTube. Și 3 milioane pe YouTube. Wow! Cifre interesante. Asta e un adevărat influencer pe TikTok. Și acest om, apropo, s-a dus cu 3 milioane de follower pe YouTube și 1,4, s-a dus la vamă să le spună altor români să nu se mai ducă ei. Că n-au de ce. Acum Sebi nu l-aș percepe neapărat ca un mesaj în care nu vă mai duceți voi. Dar ești mândru de el? Ai susține mesajul lui? Ai da un like? Nu, cu siguranță ce aș susține în momentul de față ar fi ca oamenii să aibă în continuare deschidere foarte mare. Fluxul și problemele majore nu se nasc doar la graniță. De bine, de rău, cu reacție întârziată. Statul român după 3-4 zile a reușit să facă niște fluxuri de gestionare a oamenilor care intră în țară, să-i țină în acele tabere temporare 72 de ore. Problema și presiunea majoră va fi în perioada următoare pe fie statul român, fie pe bunătatea românilor în continuare de a le oferi oamenilor spații de cazare, hrană, igienă și toate cele necesare răspândit prin țară. Citeam o știre puțin mai devreme, astăzi, declara Nicu Șordan, au venit 3900 de refugiați în București doar.
Deci presiune va fi din ce în ce... Presiune și provocare va fi din ce în ce mai mult acolo. O mică paranteză. Da. Am văzut, scuze-mă că te întrerup, am văzut chestii foarte tare, am văzut în trafic un taxi, galben de la taxi clasic, cu mesaje pe geam. Iubim Jordan. Nu, preiau ucrainieni de la Gara de Nord gratis la orice destinație. Foarte frumos, mai ales în contextul în care, știi, vorbim doar despre bunătatea românilor. Nu ar fi rău să punctăm și acei profitori care au vrut să exploateze aceste situații. Și asta... Au fost unii, niște taximetriști, că de acolo mi-a venit ideea, care cereau de 10 ori mai mult tarifă, adică să profiți de drama unor oameni. Dar eu nu cred că taximetriștii știau că ea sunt ucraineni. Eu cred că pur și simplu au prins sunt străini și l-ar dea cum... El zicea probabil că e, nu știu, pakistanez, american, de ce nu? Și așa, el nu și-a dat seama probabil că a luat un ucrainean într-o situație foarte nasoală, poate, sau... Crezi? Cred că e ca o circunstanțe. Eu chiar cred că acel taximetrist, dacă a auzit o limbă străină, cerea 10%, de 10 ori mai mult orice ar fi fost. Da, revenind și încheiind totodată cu Dani Mocanu. Nu închei tu în primul rând, închei Dani Mocanu, nu-ți închei, Doamne ferește, podcast, doar pentru că închei după aia, dar nu tu. Închei tu după aia, nicio problemă. Cu Dani Mocanu, nu mergeți, dragi urmăritorii ai acestui podcast, pe mesajul lui Dani Mocanu. Oamenii din Ucraina au în continuare nevoie de sprijinul nostru. Noi ne-am arătat cu adevărat deschiderea și bunătatea până la urmă ca și popor față de oamenii care sunt în nevoie. Nu trebuie acum, într-adevăr, să ne înghesuim cu toții la vaun. Putem să ajutăm fiecare de unde suntem. Că suntem în București, că suntem în Constanța, că suntem la Iași, că suntem în țară. Trimitem un pachet de mâncare, niște bani, exact, că ne punem o casă la dispoziție, că îi ajutăm cu un transport. Sunt foarte multe mijloace prin care putem să-i ajutăm. Faptul că a relatat Dani Mocanu de la graniță, de la Sighet, că nu sunt, sau că cei care sunt cu mașini scumpe, nu este un subiect de interes pentru noi în contextul ăsta, când 1 milion de oameni au fugit din țara lor și nu de bine. Da, într-adevăr, și te susțin total în ceea ce spui. Singura mea temere este că acei oameni care vor să-l creadă pe Dani Mocanu, îl vor crede pe Dani Mocanu și la 3 milioane pe YouTube e puțin îngrijorător. Un om cu 3 milioane de follower pe YouTube în România n-ar trebui să transmită niciodată un astfel de mesaj, dar nu suntem aici să discutăm asta și vreau să te mai, pe final, vreau să te întreb așa. Unde vezi tu că suntem ca comunitate europeană peste o lună de acum încolo? Într-o situație mai grea, mai dramatică, în care nu vom mai fi avut doar 1 milion de ucrainieni care au fugit din propria lor țară, ci probabil cifra o să se ducă undeva spre 3 milioane, 3 milioane și jumătate. Conflictul din Ucraina... Mai mult, probabil. Cu cât se năspresc atacurile rușilor? Posibil, dar nu cred într-un val atât de brusc. Trebuie să fie un crescendo, totuși. Asta e cifra pe care nu pot să... Mi se pare de neconceput în momentul de față să mă gândesc la jumătate din populația Ucrainei care să fie în afara graniței. 3 milioane înseamnă nici măcar 10%. Da, înseamnă nici măcar 10%, dar totuși e groaznic să te gândești că 10% din populația unei țări va pleca din casa ei pur și simplu pentru a... Ai idee câți sirieni au plecat din țara 6 lor? milioane. Dintr-o populație de, zicem, nu știu să zic populația Siriei, probabil tot 10-15% din populația totală. Cu noi, acum, îți dai seama că Wikipedia o să zică populația actuală, nu o să mai găsim ce a fost cândva. Chiar și așa, da, continuând cu cum va arăta Europa atunci, va fi o Europa care își va resimți propriile măsuri propriile sancțiuni pe care le-a aplicat Rusia, va fi o Europa în care la noi în România probabil motorina va fi 8,50 lei spre 9 lei. Bine că am trecut deja de partea friguroasă și o să ne ducem cu cât? Nu, mă gândeam doar la ce spuneai tu, da, acum zic populația. O să fie problemă cu prețurile la gaze și la energie electrică, care o să crească din ce în ce mai mult. O să avem această instabilitate și, apropo, să facem neapărat o discuție la un moment dat când o să ai timp pe integrarea Ucrainei în UE. Un subiect extrem de important de abordat, echilibrat.
De acord. Și nu doar Ucraina, Georgia și Moldova. Moldova 100% merită mâine să intre în Uniunea Europeană. Merită sau nu merită altceva. Apropo, Siria are 17,5 milioane în 2020. În 2020. Deci la câteva milioane de oameni care au plecat din Căsătoritul, adică vorbim de un procent mai mult de 30 de milioane, nu cred că avea înainte de conflict. Da. Să zici că au plecat deci mai mult de 20%. Adică e uriaș, asta spun. Da, îți mulțumesc foarte mult pentru prezență. Și eu îți mulțumesc. Îți mulțumesc foarte mult pentru păreri și de-abia aștept să discutăm și pe acest subiect, de fapt, de aderarea la Uniunea Europeană a Ucrainei. Și poate și, cum am spus, țările precum Georgia și Moldova. Dragii mei, ne vedem la următoarea emisiune și până atunci aveți grijă de voi. Nice, hai. Am închis prima.